S-a dat startul maratonului vaccinării în capitală în acest weekend. Mii de oameni au așteptat la rând la sala Palatului, dar și la Biblioteca Națională, acolo unde bucureștenii se vor putea vaccina până pe data de 10 mai la ora 8, fie zi, fie noapte. Valeriu Gheorghiță, coordonatorul campaniei de vaccinare, a stat în prima linie și a dat o mână de ajutor colegilor săi medici pentru a imuniza pe oameni. Prezenți au fost și premierul Florin Câțu, dar și ministrul educației Sorin Câmpeanu. Cel mai mare eveniment dedicat imunizării a început în România. La sala Palatului au fost amenajate 40 de cabinete de vaccinare, iar la Biblioteca Națională 10 cabinete. Mii de oameni au așteptat la rând încă dinainte de ora 16, atunci când s-a dat startul vaccinării. Premierul Florin Câțu a felicitat efortul cadrelor medicale și a afirmat că odată cu acest maraton și măsurile restrictive vor putea fi eliminate în curând. Medicii care au venit voluntari să vaccineze, toți trebuie felicitați. Este un efort important, un efort care ajută. Astăzi am spus că au depășit vreo 5 milioane de persoane vaccinate, așa a fost. După ce ieri am avut cifra record depășită 100.000 de persoane vaccinate într-o zi, astăzi la 92.000 de persoane. Dar mult mai important este că începând de astăzi, în România, și nu cred că există un alt exemplu în Europa, vă puteți vaccina. Puteți să mergeți să vaccinați fără programare. Este un pas important și veți vedea că măsurile pe care le vom anunța în curând, deciziile pe care le vom anunța în curând, vor arăta clar că România este pe drumul cel bun și este mai aproape de normalitate. În cadrul maratonului sunt implicați mai puțin de 1200 de voluntari, printre care 260 de medici, 300 de asistenți medicali, 135 de rezidenți și 500 de studenți. Coordonatorul campaniei de vaccinare, Valeriu Gheorghiță, a stat în prima linie alături de colegii lui. Un milion și cred că ne aducem aminte că am anunțat că îmi doresc acțiuni de voluntariat și pentru mine e o reală bucurie că pot să fiu astăzi alături de colegii mei. Sunt medic, asta mă reprezintă, sunt specialist boli infecțioase și mi-e dor de activitatea medicală și de oameni. Se produce o mobilizare a societății prin acest exemplu, puterea exemplului creează în mod clar o direcție. Ceea ce știm este că de luni încolo va continua o debirocratizare a procesului de vaccinare, astfel încât sperăm să aibă cât mai mulți acces la vaccinare. Pe de altă parte, mai avem și cooptarea medicilor de familie în programul de vaccinare. Acest lucru va duce la creșterea adresabilității vaccinării în zonele rurale, în zonele unde pacienții nu pot ajunge în aceste centre de vaccinare din marile orașe. Discutăm de o combinație a rezultatelor, atât restricțiile din ultima perioadă, cât și campania de vaccinare au dus la o diminuare a numărului de pacienți din terapie intensivă. Iar dacă luăm exemplul altor țări, cum este Marea Britanie sau Israelul, vedem că acolo mortalitatea a scăzut foarte mult și acest lucru este determinat în mare parte de succesul campaniei de vaccinare. Prezent și el la eveniment, ministrul educației Sorin Câmpeanu i-a îndemnat pe tineri să vină în număr cât mai mare la acest maraton. Studenții, cu siguranță, da. Am făcut deja un apel prin Consiliul Național al Rectorilor. În privința elevilor, așteptăm indicațiile celor care au competență, acreditarea și recomandarea vaccinului pentru categorii de vârstă sub 18 ani. Oamenii au aplaudat inițiativa autorităților și spun că totul a decurs neașteptat de repede. Se pare o idee foarte bună, pentru că platforma s-a mai blocat așa, oamenii au mai stat în expectativă o perioadă. Deci acum cred că se poate vaccina toată lumea care dorește. Vă este mai ușor să veniți aici fără programare? Da, categoric, categoric. Coada n-a fost mare, a mers foarte repede, deci cred că este foarte bine. Cu ocazia maratonului de vaccinare, circulația autobuzelor pe liniile 104, 117, 178, 300, 313 și 368 va fi extinsă și pe parcursul nopții, până duminică.